from Severin. How many are from Severin? Wonderful. How many from Mugol? Okay. How many from Teregova? How many from Majumor, Polani? Peștere. Virginia. Aleluia. Și altul undeva? Texas. Reșița. De la Bucii, Reșița. Iată, am uitat. Foarte fapt. Din Reșița. Amin. Bine ați venit pe toți. Amin. Amin. Mergem înainte. Session 5. Some indications of what it is that God put inside of you. I don't know. Well, there are ways to find out. Dar sunt căi de a afla ce ai tu înăuntru tău. When you know, pentru că atunci când vei ști what particular area God has put within you, ce o anume zonă ți-a pus Dumnezeu în tine, then you also know what God de asemenea ce Dumnezeu has not put within you. Nu a pus în tine. As Brother David expressed before, it's good to know who you are, fratele David, este bine să știi cine ești and who you are și cine nu ești. Okay. So, one indication, what makes you angry? Un indiciu. Ce te face mânios? What makes you cry? Ce te face să plângi? What brings you joy? Ce îți aduce bucurie? And what do you love to do? Și ce-ți place să faci? When I was in high school, când eram în liceu, I had many things, I had subjects I had to study. Aveam multe materii să studiez. I had to study English, literature, literatură, history. Istorie, I didn't like any of them. Nimic nu-mi plăcea. But when we came to physics and mathematics, that I enjoyed. Oh, aia plăcea la nebunie. So I knew what I was prepared for, pentru ce eram pregătit, and I knew what I was not. Și știam pentru ce nu eram pregătit să studiez. What touches your heart? Ce atinge inima ta? When you see little children, când vezi copii mici, does not touch you or does it touch you deeply? Îți sună clopoțelul sau nu? Sau te afectează profund? When you see old people, does it touch your heart? Când vezi oameni în vârstă, îți atinge inima, sună ceva? What touches your emotions? Ce te aduce la nivelul de sentiment, emoție față de un lucru? Asta poate fi un indiciu, un indicator a faptului că Dumnezeu ți-a pus ceva acolo. You have a mentor. What does your mentor say? Ce spune? Apoi te duci la mentor și îl întrebi. What does your pastor say? Ce spune mentorul sau pastorul tău? Ce spun? When I hear somebody tell me, când pe cineva l-aud spunându-mi that they don't have a pastor, că nu au un pastor, that's not a good indication. Asta nu este un indiciu bun. Nobody belongs everywhere. Nimeni nu aparține peste tot. But everybody belongs somewhere. Dar toată lumea aparține de un loc. If you don't have a pastor, dacă nu ai un pastor, find out where God wants you to be. Găsește, află ceea ce Dumnezeu vrea să fii tu. And then be submitted and cooperative. Apoi supune-te și cooperează. What do your loved ones say? What do your family say? Ce spun cei dragi din jurul tău despre tine? I know. My wife will tell me very clearly, Roy, soția mea mi-ar spune foarte clar, don't sing in church. Roy, nu mai cânta în biserici. My wife helps me. Soția mea mă ajută, spune. That's why I don't sing in church. De aceea nu cânt în biserică.
I sing because I'm happy. I sing because I'm free. For his eye is on the sparrow. And I know he watches me. And you all. Don't sing in church. No, I could not. Okay. And what does your spouse say? Ce spune soțul sau soția ta vis-a-vis de ceea ce vrei tu să faci? And maybe you are guilty of this. Poate că te simți vinovat de ceea ce faci. Some people are trying to be what they are not. Unii oameni încearcă să fie ceea ce nu trebuie să fie. They are confused. Și apare confuzia în mintea lor. They think they're somebody very big and something. Foarte mari și puternici. Un tir. Dar poate numai un tir, papuc. Ei de fapt sunt tot ace papuc. Dar nu papuc, atunci poate... Roabă. De la tir la roabă, ce trecere frumoasă. But a wheelbarrow is very important. Dar și o roabă este importantă, să știți. And if God has made you a wheelbarrow, și dacă Dumnezeu te-a făcut să fii o roabă, don't try to be a tear. Nu încerca să fii un tir. This is where God has put you. Aici te-a făcut Dumnezeu și te-a pus să fii. And when you need a wheelbarrow, și când ai nevoie de o roabă, it's very important. Este foarte importantă acea roabă pe care ai nevoie de ea. If God has called you to be a wheelbarrow, și dacă Dumnezeu te-a chemat să fii o roabă, be the best wheelbarrow. Fii cea mai bună roabă posibilă pe acest pământ. Amen. Amen. So accept what God has given you. Acceptă ceea ce Dumnezeu ți-a dat. Asta don't reject. Accept what God has given you. Acceptă ceea ce Dumnezeu ți-a dat să fii. Treasure what God has given you. Prețuiește ceea ce Dumnezeu ți-a dat. Develop what God has given you. Încearcă să dezvolți ceea ce Dumnezeu ți-a dat. And then use what God has și given you. Și folosește ceea ce Dumnezeu ți-a dat. You never say I'm nothing. Să nu spui nu sunt nimic. Nu, nu sunt nimic. There was a man. Era un bărbat sent from God. Trimis de Dumnezeu. His name was John. Care era numit Ioan. There was a man. Era un bărbat sent from God. Trimis de Dumnezeu. His name was. Pe nume. Moise. Roy. Violet, Roy, Frate Dani, Frate Terry, Frate Pavel, Frate Nicolae, Frate Johnny, Teofil. Put your name there. Puneți numele tău acolo, fii acolo unde te trimite Dumnezeu să fii. If you know that you have been called, dacă știi că ai fost chemat, who called you? Cine te-a chemat? If you know that God has put something in your heart, dacă știi că Dumnezeu ți-a pus ceva în inima ta, who put it there? Cine ți-a pus-o? Să știi sigur. Why did he put it there? Și de ce ți-a pus-o? Because you had a purpose. Pentru că ai un scop. And God, Dumnezeu, called you te-a chemat to this generation în generația aceasta for that purpose. Pentru acel scop pe care El îl știe. So focus what you have. Deci concentrează-te asupra ceea ce ai. Don't complain what you don't have. Nu te plânge de ce n-ai. Give me my stick, okay? Dă-mi Dacă cineva nu ascultă bine, atunci avem remedie. Remedie. Ascultă-mă bine. Te rog. You can complain. Poți să te plângi. About what you don't have. Toată ziua de ceea ce nu ai. David, when he met Goliath, când s-a întâlnit față în față cu Goliat, putea să spună, I don't have the right equipment. N-am echipamentul potrivit. I don't have an army. I don't have a military. I don't have. I have nothing. N-am nimica. I don't have nothing. N-am nimica. I don't have enough money. N-am destui bani. But what he did had, dar ce avea cu adevărat, he had stones. Avea pietricele. And he had some textile. Și avea un fel de pânză. Și crede în Domnul. Și credință. Don't complain about what you don't have. Nu te plânge de tot, plânge de ce n-ai. Când am asta, n-am asta. Folosește ceea ce Dumnezeu ți-a dat deja. Amin. Cine spune amin? Eu. Că iubesc.
Amin. Moses. Doamne, amin. Este amin. Nu, nu, Moses. Moise. Oh, ce problemă am. I don't have any boats. N-am niciun vas, o barcă să trec, n-am pot să trec pe mare. I'm trapped. Sunt prins în capcană. N-am. All I have is a stick. Tot ce am este acest toian. What do you have? Tu ce ai? Use what you have. Folosește de ce ai. Don't complain. Nu te tot plânge că n-ai. About what you don't have. Aia sau n-ai. Use what you have. Folosește de ce ai. And with his stick, cu acel toian, Moise, faith in God, și cu credința în Dumnezeu, what can you do ce poți să faci with tu what God has given cu ceea ce Dumnezeu ți-a dat? Dream, visează, think, gândește, look to God, privește la how Dumnezeu, can you cum poți să folosești what you have given me? Doamne, cum poți să folosești ceea ce tu mi-ai dat? And I have good news for you. Și am veste bune pentru voi. If you use what God has given you, dacă îți vei folosi darul de la Dumnezeu, He may give you more. Îți va da mai mult. Și alte zare. But if you don't use what God has dar given you, dacă nu-ți folosești ceea ce Dumnezeu ți-a dat, Domnul este foarte deștept, El spus, ia nu folosit ce am dat, pentru ce eu vrei dat mai mult. He doesn't use what I've given him. El oricum nu și-a folosit. Why should I give him more? De ce să-i dăm mai mult? Yes. Profesor, amen. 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 Hello, amen. Amen. My tare, amen. Amen. Yes, amen. Amen. So find your gift. Găsește-ți darul, identifică. And then refine it. Și apoi rafinează-l, prelucrează-l. When you find your gift, când îți vei identifica darul, and you have one, l-ai, să știți, cel puțin unul, aveți, it needs a process. Atunci trebuie un proces. Don't complain about the process. Nu te plângi de procesul prin care trebuie să treci. If you complain about the heat, dacă te plângi de prea multă căldură, and the tests, și de and the trials, teste și de încercări, you're not allowing God to do what He wants to do. Nu vei lăsa pe Dumnezeu să facă ceea ce vrea să facă în viața ta. Because God uses many things, pentru că Dumnezeu folosește multe lucruri, that are difficult, care sunt grele pentru noi, to prepare you, ca să ne pregătească, for what He has called you to do. Pentru ceea ce Dumnezeu ne-a chemat să facem. Amin. Amin. De altă parte știi. Ai înțeles, frate? Ai înțeles? Mi-ai spus că ai trecut prin multe încercări și multe necazuri. Uite aici răspunsul, ai fost răspunsul ăsta. Cine ești predicator? Tu sau eu? Everybody has a gift. I have a gift for interruption. De altă parte știu. Toate lucrurile. Hello. Toate lucrurile. Lucrul așa împreună spre ce? Spre binele celor. Da! Amin! Dacă tu are încredere în cuvântul Dumnezeu și o încredere în aceste versete, atunci prinde ce tu plunge. Mai bine tu faci laudă și închinare. Amin. Oh, Doamne, am o problemă. Cum tu folosi această problemă pentru ceva bine? Binele. Oh, eu aștept, îmi pare rău, but even Jesus, chiar Domnul Iisus, he says, for the joy that was set before him, he endured the cross. He despised the shame. El a disprețuit because something good is coming. Ceva bun urma să vină. Brothers and sisters, fraților și surorilor, something good is coming. Ceva bun va veni. Allow God to bring it through the process, prin proces, because it's not just a crushing pain. Pentru că nu e doar durerea care aia contează, ci pregătirea prin acel proces, what's coming, pentru ceea ce va veni. Aia contează. Did you hear me? M-a auzit bine? Ce am spus merită un amin, dar am liniște.
Amin. God is using Dumnezeu se folosește the difficulty, folosește problemele, the pressure, presiunea, the fire, prețul din viața noastră, to refine you, ca să te modeleze, să te rafineze, to bring you, să te dea un stil, să te aducă acolo unde vrea El să fii tu. God is working. Dumnezeu lucrează. God is always Amin. Working. Dumnezeu lucrează totdeauna. Go, baby, go. Because God is bringing forth in you pentru că Dumnezeu aduce în tine character. Și îți va aduce caracter. Faith. Asta înseamnă procesare. Strength. Credință, putere, caracter, tărie. Asta and, e procesarea noastră. And many people they stop right there. Și mulți oameni se opresc doar aici. I don't like the process. Nu-mi prea place procesul. And so they perform an abortion. Și ei fac ca un fel de avort. Bebeluși nu au fost pregătiți 100%, dar nu place procesul. Atunci, după 6 luni, am plecat. Allow God permite-Lui Dumnezeu to do His process. Să facă procesul Lui în viața ta. Don't do what God is not working to please people. Dumnezeu nu lucrează ca să facă plăcerea oamenilor. We don't do what we do to please people. Noi nu facem ceea ce facem ca să facem plăcerea oamenilor. We do what we do. Noi facem ceea ce facem ca să facem pe plac. Because that's who God has made us. Pentru că Dumnezeu, pentru că El așa ne-a creat. That's who God has made you. Și așa te-a creat Dumnezeu și pe tine. People don't come to you because you're handsome or you're beautiful. They don't come to hear Brother David preach because he's got white hair. He's thin. They come because the gift that flows through that man. You don't build a church over 1,000 members o biserică din, cu 1,000 de, on your good looks. De membri arătând bine. You've got to have something from God. Trebuie să ai altceva de la Dumnezeu. And I like to say, it doesn't matter whether you're Pentecostal, nu contează că ești Pentecostal, doesn't matter whether you're Baptist, it matters whether you listen to the Holy Spirit or not. Cât de mult crezi sau it doesn't matter whether you speak in tongues or you don't speak in tongues. Și nu contează dacă vorbești sau nu în limbi. What matters is if you obey the Holy Spirit. Duhului Sfânt și cât te supui Lui. Amin. Amin. That's what matters. Asta contează. And so, you know, God made everybody a little different. Dumnezeu a făcut totul diferit. Everybody. And you're different. Și tu ești diferit de felul tău. And I'm different. Și eu sunt diferit. I tell you about my brother, the artist. Acum îți povestesc despre fratele meu care a făcut acea... Eu sunt nebunit după aia. Ia-mă fost un pic nebun. In back of your head, brother. That's mine. Oh, in the future, in 10 years. My brother... Fratele meu was arrested by the police. A fost arestat de poliție. He was in a prison for young people. L-a pus în pușcăria de juvenilă, de tineri. Because he was crazy. Pentru că era nebun. But today he is saved. Dar astăzi este mântuit. He's born again. S-a născut din nou. He's an evangelist. Este un evanghelist. And he's still his alt fel. Mentalitatea de un artist is altfel. He doesn't work by logic. Nu lucrează conform logicii. He works by what he feels. Lucrează din inima lui, ce simte. But God uses him powerfully. Dumnezeu îl folosește în putere. And even though he didn't finish high school, și chiar dacă n-a terminat liceul, he is teaching. El învață. Professors. Pe alți profesori, judges, pe judecători, lawyers, pe avocați, and doctors, și pe doctori, that come to him to learn how to paint, să vină la ei și învață cum să picteze. Be who God has made you to be. Fii ceea ce Dumnezeu te-a făcut să fii. You don't have to bow down when other people bow down. Nu trebuie să te apleci când alți oameni se apleacă. You maybe are a
Shadrach, Meshach, or to bed I go. Trebuie să fie altfel decât toți. Write a wrong. Scrie un roman. Make something right that is wrong. Write a wrong. Write a wrong. Fie că e diferit, că e bine, fie că e rău. Îndreaptă un rău. Yes. Right. Îndreaptă răul. Now this black woman here. Această femeie de culoare aici. Her name is Rosa Parks. Rosa Parks pe nume. In her generation, she had to sit in the back of the bus. În generația ei trebuia să stea în spatele autobuzului pentru că era And she said, I'm not going to sit in the back of the bus. I'm going to sit in the front, like those white people. And so what did they do? They arrested her. And they fingerprinted her. And she was a beautiful, elegant woman. But she didn't accept. What was wrong? Ce era greșit? Do you accept what is wrong? Tu accepti ce e greșit? Or do you? Sau tu îndrepti? Right. What is right? Ceea ce este greșit. And today, și astăzi, that woman, această femeie, who went through that process, care a trecut prin acest proces, now has a United States stamp acum, with her picture on it. Acum poza este imprintată pe un timp. Her for her courage. În onoarea curajului ei pe care l-a avut. Can we make a stamp with your face on it? Se poate face un timbru cu fața ta. Have you done anything? Have you believed anything? Ai crezut ceva? Have you built anything? Have you followed your dream? Ți-ai urmat visul pe care l-ai avut? There's something inside of you. Există ceva în tine. And you know it. Și știi că este. Follow your dream. Urmează-ți visul. Amin. It'll cost you something. L-a costat ceva. Dar e paroro, așa este. Dacă tu vrei ceva ușor, spală mașină. Stai în pat. Faci-o dignă. Leniș. Televizor. Calculator. But if you want to be the man of God. Dacă vrei să fii cu adevărat un om al lui Dumnezeu, you will need courage. Ai nevoie de curaj. You will need to pay the price. Trebuie să plătești prețul. But then your name will go down. Și atunci numele tău. In the 11th chapter of Hebrews. Și în Evrei capitolul 11. That is still being written in heaven. Va fi încă înscris în Evrei credinței. În cer. Dare to be different. Îndrăznește să fii altfel decât sunt alții. Wear your own clothes, like your own music. Fie că este felul care te îmbraci, fie că este muzica pe care o place, îți place. We're not talking about rebellion. Nu vorbim aici despre a fi rebel. We're talking about vorbim de aici despre a avea curaj să-ți urmezi visul pe care l-ai. And do what God has put in your heart. Și fă ceea ce Dumnezeu ți-a pus în inimă. Now here is my brother. Iată pe fratele meu, artistul. Now, when you see him, you will know right away he's an artist. And he always wears red socks. That's what he wants to do. That's my brother. Red socks. So when I buy him, when I want to buy him a present, what do I buy? Red socks. Yes. Okay. So leadership is identifying and developing your gift, and then give it to your generation. Your generation, your family, your village, your ministry, your church, your pastor, your leader needs what God has put within you. The area of your gifting is your leadership. Zona de dar, de darul tău este leadership, este conducerea. You are like a tree. Ești ca un copac. You are like a tree. Ești ca un copac. You are not the most important. Nu ești cel mai important.
What is important, ceea ce e important este is what's come out of you. Este ceea ce iasă din tine. What comes out of you is the fruit. Ce vine din tine, ce se it's produce the din tine, este, sunt roadele, este darul. So you are there as a tree. Tu ești acolo ca un copac. To bring forth ca să aduci what God has put within you. Ceea ce Dumnezeu s-a adus la viață, ceea ce Dumnezeu a pus în tine. As Brother Terry said, așa cum a zis fratele, the tree doesn't come to you. Copacul care vine din tine. You go to the tree. Mergi spre copacul acela. The tree doesn't grow feet. Copacul n-are, nu-i crezi picioare la copac. Because you're not a servant to people. Pentru că nu ești un rob al oamenilor. You are a servant. Ești un rob. To the gift and the call of God pentru darul și chemarea lui Dumnezeu care o ai în tine. And it doesn't matter what price you had to pay. Nu contează ce preț trebuie să plătești. Or what route God has brought you through. Sau prin ce proces greu te trece Dumnezeu. Does anybody know who he is? Adică. Tell me, Brother David. Știi cineva cine este acesta? What is his background? Cine? What did he do? Care este trecutul lui? Prin ce a trecut el? An orphan. A fost un orfan, da? Yes. Oh, Doamne, orfan. Oh, ce rea istoria mea, dureri în inimă, dormiri în ochi. Nu! Oprește! Scuză! Oprește! Merge înainte! Amin. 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 Prin credință. Aleluia. Amin, fraților! Amin. Pentru cei suntem aici astăzi, suntem aici pentru un scop. Amin. And my heart's desire and my prayer is that God light the fire, do something within you that will change your attitude, lift you to a higher level, and leave after our wonderful meal. Te va conduce după mâncarea noastră minunată. With a fresh vision and a fresh passion, o viziune nouă și cu o pasiune nouă ca să faci voia lui Dumnezeu. So what makes a fruit tree so attractive? De ce face pe un pom fructifer așa de atractiv? The fruit. Fructele. What makes you so valuable? Ce te face pe tine așa de valoros? Your fruit. Roadele, fructele. And you? Și tu? What makes you so valuable? Ce te face așa de valoros? Your gift from God. Este darul pe care l-ai de la now, Dumnezeu. Please excuse me. All the translation here has come through the internet. Vă rog să mă scuzați, toate traducerile care le-am scris aici sunt venite prin internet. So I know deci, much is not exactly correct. Deci poate unele sunt greșite. Dar iartă-mă. Eu folosit ce am. Amin? Amin. Dar cred suficient pentru înțelegere, da? Good. Is it worth it? Merită. Is it worth it? Is it worth to pay the price? Să plătești prețul. For the will of God to be done. Mă facem voia lui Dumnezeu. Fraților, merită. Amin. Nu audă bine. Fraților, merită. Amin. Amin. Cu mâna sus, merită. Amin. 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 When the disciples asked who is the greatest, când ucenicii au întrebat cine este cel mai mare dintre noi, Iisus a spus cel care servește este cel mai mare. Ești un servitor cu o responsabilitate. How you develop what God put within you? Cum poți să dezvolți ceea ce Dumnezeu ți-a pus în tine? Excuse me, this is a little hard. Scuziți-mă, asta poate să fie puțin mai dur. But it's not my word. Dar nu este cuvântul meu, este cuvântul lui Dumnezeu. When God gave out the talents, când Dumnezeu a dat talanții, you remember one guy, he said, mi-a fost teamă, mi-a fost teamă, frică, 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 fără credință, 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 numai frică, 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 mi-a fost teamă, femeie slab, teamă, fără gana. I buried it in the ground. And so here I give you back what you gave me. Without fruit.
without development, fără nicio roadă, without doing fără să anything ceea ce tu mi-ai dat, fără să fac nimic with what God gave him. Cu ceea ce Dumnezeu i-a dat. And listen to the answer. Și fiți atenți la răspunsul. Da. Mm-hmm.